Bună ziua, sunt Mirela Pascal și l-am astăzi alături de mine pe George Simion, președintele Partidului AUR. Bună ziua, mulțumim că ați acceptat invitația noastră. Bună ziua, mulțumesc de invitație, salutăm toți cititorii Replica și salutăm constanțenii. Mulțumim. Domnule Simion, bine ați revenit la Constanța. V-a fost greu să ajungeți până aici, în Mamaia? Chiar în 2 ore am ajuns, sunt bucuros. N-am prins trafic nici în București, deci sunt relaxat. Sper să avem un sezon frumos de litoral după ce terminăm cu alegerile astea comasate care ne-au mâncat ficații și care sunt efectiv aranjate pentru ca partidul comasat să rămână la putere. Cine l-a aranjat mai exact? Păi, regimul Iohannis, că uităm întotdeauna cine a distrus România în acești 10 ani. Am stagnat, ba chiar am regresat în multe probleme. Are la breloc și pe Marcel Ciolacu și pe Nicolae Ciucă, pe potențialii candidați la alegerile prezidențiale și suntem deciși să ne luptăm cu ei. O să câștigăm alegerile europarlamentare și, cel puțin pe Constanța, o să câștigăm și alegerile locale. Revenim la Constanța, vorbim puțin mai târziu despre județul Constanța. Vreau să vă întreb, pentru că tot s-a vehiculat, ba că veți candida la primăria capitalei, ba că veți candida la prezidențiale, până la urmă, care e statutul dumneavoastră electoral, în ghilimele? Sunt președintele Partidului AUR, nu candidez la aceste alegeri pe 9 iunie, vin să-mi susțin toți candidații cu șanse. Sunt convins că avem cea mai bună listă pentru alegerile europarlamentare. Se poate uita oricine, se poate uita cine-i pe lista comasaților, se poate uita la femeia independentă și liberă care conduce lista PSD-PNL, că așa au anunțat ei. Nu, nici n-am reținut dacă e domnul Tudose sau era Reș Bogdan sau schimbă curândul cine este femeia. Mai este și domnul Ghiță Falcă acolo, mai este și domnul Virgil Popescu, prietenul meu de la Energie. Toată floarea cea vestită, din păcate, a partidului comasat. Nu au alte variante și merg pe blaturile vechi și la Constanța. Așa că eu sunt mândru, bucuros și de asta am venit. O să vin în această lună de campanie să-i susțin pe candidații noștri de la Constanța. După aceea, pe 16 iunie, vom anunța și candidatul AUR la alegerile prezidențiale. Să vedem dacă au curaj Nicolae Ciucă și Marcel Ciolacu să se înscrie în lupta electorală după eșecul care va fi pe 9 iunie dacă românii merg la vot. Luați în calcul că candidați la prezidențiale? Este o posibilitate dacă președinții de partid ai celorlalte formațiuni vor candida, domnul Drulă, domnul Ciucă, domnul Ciolacu, și președintele AUR nu se teme, chiar dacă este cel mai tânăr dintre ei, dar când mă uit în jur, parcă prin curaj, așa zicea Ion Creangă. Va candida și domnul Gușă, un prieten al dumneavoastră. L-am avut recent la noi în studio. Am vorbit despre dumneavoastră și relația pe care o are cu dumneavoastră. L-ați dezamăgit, așa ne-a spus. E, așa e în viață. Sperăm să îi treacă dezamăgirea domnului Gușă. El e mai vechi, mult mai vechi în treaba asta cu politica. Eu sunt de 4 ani. Îi urez succes. Nu știu dacă e o idee bună să candideze sau nu. Dumnealui spune că tot ce a făcut în acest an a făcut-o pentru mine, pentru AUR, pentru mișcarea... V-a pregătit un an de zile. Mișcarea suveranistă. O să vedem până la capăt dacă se ține de cuvânt domnul Gușă. Noi avem acest proiect nou, politic, numit Alianța pentru Unirea Românilor și o să mergem până la capăt cu el. Ar fi bine ca mai multe personalități suveraniste să vină la susținere. Dar de ce s-a rupt relația cu domnul Gușă? Nu s-a rupt nicio... Am înțeles că ați bătut inițial palma, dânsul candideze la prezidențiale, nu? Și noastră la primăria capitalei și apoi v-ați răzgândit? Nu, nu a fost vorba niciodată de un tandem de genul acesta. Noi avem și la Constanța, la primărie, la Consiliul Județean și la București oameni buni, oameni experți, omul potrivit la locul potrivit. De asta mă întrebați pe mine să candidez la primăria Bucureștiului sau la Suceava sau la Alba Iulia sau la Severin.
și în alte părți, nu sunt omul potrivit pentru așa ceva. Apropo de prezidențiale, că am discutat mai devreme, ce cu invazia aceasta de candidați actori, Dan Puric, Florin Călinescu și cine și-a mai anunțat candidatura, oameni care până la urmă nu prea au treabă cu politica? Cui fac jocurile? Probabil s-au inspirat din ce au văzut în Ucraina și acolo președintele este un actor. Actorie este o meserie onorabilă, au notorietate. Asta îi ajută pe ei a se înscrie în această competiție. Le urez mult succes. E important să schimbăm actuala clasă politică, să se implice cât mai mulți, să nu mai fie PSD și PNL. Asta este cea mai mare dorință mea. Toată lumea dau șanse Partidului Aur să ajungă în turul 2. Dumneavoastră, ce credeți? Candidatul Aur va fi în turul 2 și se va lupta cu candidatul PSD. Acum rămâne la Ciolacu? Nu știm. Rămâne la latitudinea românilor să decidă. Aleg Aur sau aleg PSD-ul cu diferitele sale variațiuni, PNL sau cum se mai cheamă.